Nu o să vezi așa. Îți deschid ușa? Hai, du-te. Bă, dați-mi iteme. Cu cine Mă duc acasă, dă-te pe la mine. La tine, Mai da, dau ce Chiros? seturi îmi dai? Cu cine mă bat? Cu cine Îți dau mă bat? seturi, nu vrei seturi? Îți mai Ba, dau Da, un eu sigur, Chiros? Vreau eu să... sigur am, eu sigur am voie să mă bat, gen să folosesc perle la arpufă, gen Da, să mă da. teleportez, nu gen, Cu cine mă bat? Vezi, spuneți și Într-un mie colț în cineva. arcul normal, că toți Cine folosim se pe bate? Cum Hai, îl... da, eu filmez și Bă, mie ești în protecție, Mario? da. TPA... Bă, vreau iteme, dacă mă duci la PvP... Bă, Killap, cine e Killap? Cine e Killap? Ce Mă, vrei, mă, ce dar- iteme vrei? Eu- Seturi, două seturi, bă, sunt pe pământ! Bă, care e Killap? Care e Killap? Cine e Killap? E cu noi? Uite-mă aici, am fraierii. Haide, dă-i! Am dropat, dar e lag de la server. Bă, Killap, ești cu noi? Mario, du-te acolo Da, ca să-mi bă, dai mă uit. TPA. Slash Da, back. te aud, ok, ok. Ar fi cine să bat? Mama, bă, Uite, star pe Ana Emanuela. du-mă la Warfare repede. TPA, Herec, Knock. Mamă, dar ce Uite lag asta. e aici, ești nebun? Pe yes. Hai, Dă-i- pache. Adu-l, Acum, adu și pe fache. Îmi iau niște perle. Am deschis ușa singur sau mi se pare mie? Ia-l deschis. Cine are nevoie în arenă să dea TPA la mine Deschide, repede. deschide. Sau la mine. Vreau mere, da, mere. Vino în celulă, vino în celulă. Așa că vin imediat. Vino la Ia, Mario tu- acolo. Dau cu săgeți să mă vezi. Flashback. Oh, cum era aia? Oh, what the fuck? Cine?